Aici, la casa dumneavoastră, ia mai internați plăteri, mai sunați cu călări. Dați-vă pe perchele, dar cu dați vorbele mele, mai fac, tu trăiți, de mâncare rogătiți, ori nu vreți să ne primiți. Eu vă spun adevărat că la voi ce stați, lucrari că noi nu am mai udat. Faceți roata mai plăcări și strigați odată. Bună vreme să trăiți și apoi să vă trăiți. În un an și 2 zile să porniți în facile. Și deodată cu mâine ca să-i zicem o mălătură. Noi ne-am strâns mai mulți plăcări. Șeful băi, porniți cu carapnicul ca să ne audă tot satul. Lucrul nostru cu gări, cu azi, cu adim, băi, băieți și mesăcăi, hai strigați cu toți!